5 octombrie este Ziua Educației și Școala Centrală din Câmpina a dat uitării faptul că ceilalți colegi de la alte unități de învățământ au plecat la mitingul din București pentru a-și cere drepturile. Aceștia au sărbătorit 3 ani de la înființarea unității de învățământ, iar elevii au simțit din plin această sărbătoare și au lăudat școala în tot orașul în cadrul unui marș. Avem valoare, școala noastră e cea mai tare! Sunt mândri că sunt elevii acestei școli și au fost susținuți și de profesorii lor pentru momentele artistice pe care le-au prezentat pe scena Casei Municipale de Cultură. Evident că am pregătit multe lucruri pline de surpriză, de voie bună și copii talentați, așa cum puteți să vedeți. Astăzi este nu doar Ziua Mondială Educației, și pentru noi este o sărbătoare în plus, este Ziua Școlii Centrale, prilej cu care am pregătit muzică, dans, momente de magie și o paradă a elevilor, așa cum îi vedeți, că se manifestă plin de bucurie. Da, astăzi de Ziua Educației, coincidență noi sărbătorim și Ziua Școlii, zi declarată pe 5 octombrie 2007, când am primit decizia să ne numim Școală Centrală. Am efectuat un marș al bucuriei copiilor, cred că s-a văzut pe fețele lor, și nu avem nicio legătură cu mitingul profesorilor, care este de cu totul altă natură. Părinții și-au aplaudat copiii, elevii și-au susținut colegii care au urcat pe scenă și au arătat că sunt artiști deosebiți. Lasă-mi, Doamne, cerul plin, fulgerând cum de mie, asta noapte zarea learnă, încerca să se sfârșie. Elevi de toate vârstele au recitat, au cântat și au meritat aplauzele unei săli de spectacol pentru dansurile pe care le-au pregătit. Da, e timpul să fac baie. Apa intră în odaie cu volanele albastre. Ne adresăm domniei voastre. Cum doriți să fiți spălat? Uite așa, culcat în pat. Cum doriți să fiți lăut? Uite așa, în așternut. Prosopul mare și pufos se înclină moale până jos. Eu să vă frec aș vrea pe spate. Nu, vai de mine, nu se poate. Întreabă-te și întreabă-mă, cum pot să ies din plapumă? În fiecare an, ziua de 5 octombrie va fi sărbătorită ca fiind Ziua Școlii Centrale, indiferent de ce alte evenimente vor mai avea loc. Profesorii și elevii merită această sărbătoare pentru că fac cinste acestei unități de învățământ.